cu 11 și 10 minute. Transmitem acum, chiar în momentul când înspre apărătorii noștri a Tighinii, vreau să se apropie tancurile din partea Tiraspolului, vreau să care au început să deschidă un foc asupra pozițiilor noastre. Lupta continuă, auziți și dumneavoastră rafalele puternice de foc, vreau că lupta din nou se întețește. Când a început a bombarda, cred, când a bate așa de tare din tunuri, din tancuri, din tunuri băteau mult, tare mult. Noi nu putem pe drum să mergem, nu era tare periculos. Asta a fost undeva o lună de zile, cred. Că deși am pușcau, dar deși copiii se jucau pe afară. Fac odată să iei măsuri. Și cu atâtea vieți pierdute acolo și nici o măsură, nici unica nu se iei de nicăiere. Au rămas așa o bucățică de sat și toți în trasa bombardează. Primele zile de război mi-l aduc aminte foarte bine. Noi am fost... Ne-am mutat cu traiul în Beciul case și o perioadă de câteva săptămâni am locuit în Beci. Acolo ne alimentam, acolo dormeam, practic tot timpul petreceam acolo. Noaptea cam dormeau prin casă, dar ziua stăteau în Beci. Și au fost zile întregi care au stat doar în Beci, adică de teamă. Da, aici în Mahală, chiar peste drumul acasă, a căzut o rachetă, unde a bobuit odată foarte tare. La un frate de-al tata chiar a căzut drept în casă. Și-așa-mi vine câte-odată să dau cu cuțitul în cheatră, să dau cu cuțitul în cheatră, dorule. Din cheatră să iasă foc, măi dorule. Războiul de pe Nistru din 1992 a început pe fundalul destrămării Uniunii Sovietice, când Federația Rusă a intervenit militar pentru a împiedica consolidarea independenței Republicii Moldova. În stânga Nistrului, Moscova susținea regimul separatist autoproclamat al Republicii Moldovenești Nistrene încă din 1990, prin înarmare, instruire și propagandă. Momentul decisiv a venit la începutul lunii martie 1992, când conflictul latent s-a transformat în lupte deschise. Armata a 14-a rusă, staționată ilegal pe teritoriul Moldovei încă din perioada sovietică, a oferit separatiștilor sprijin direct prin arme, muniție, tehnică grea și personal militar. În lipsa unei armate consolidate, apărătorii Republicii Moldova din această perioadă, polițiștii, voluntarii și civilii, au luptat cu mâinile goale. Republica Moldova nu avea armată în momentul în care s-a declanșat războiul pe Nistru. Armata Republicii Moldova s-a creat din fugă în timpul războiului. Ea a fost creată de către fostul ministru al afacerilor interne. Noi nu aveam ministru al apărării în timpul războiului. În mare parte, cei care au păstrat drapelul Republicii Moldova și în unele sate din stânga Nistrului, dar și în partea controlată de autoritățile constituționale, a fost datorită curajului oamenilor de pe platoul Cocieri, de pe platoul Coșnița și de pe platoul Varnița-Tighina. Oameni care nu aveau instruire de luptă, oameni care împușcau pe rând dintr-un singur automat. Un singur automat era folosit de câțiva voluntari, câțiva polițiști. Să aibă încredere în noi. Cu așa băieți care sunt acum cu noi, nici nu, cum să vă spun, nici nu ne strașnic să murim. Vreau să spun la părinți încă că nu știu de când am fost acasă de și mama mea vedea poate să plângă încă și poate să spui despre mine. Măcar să spună să n-aibă grijă și la surori, la frați și la neamuri măcar. După 4 luni de lupte, victime umane și pagube, în iulie 1992, războiul a fost înghețat sub forma unui așa zis acord de pace semnat între Republica Moldova și Federația Rusă, dar pentru mulți dintre cei care au luptat, acesta a fost o capitulare mascată a țării noastre. Teritoriile din stânga Nistrului au rămas sub controlul separatiștilor protejați de armata a 14-a rusă, iar agresorul nu doar că nu a fost tras la răspundere, ci și-a păstrat trupele pe pământul moldovenesc. Mulți combatanți și familiile celor căzuți s-au simțit trădați, abandonați de conducerea propriei țări,
și lăsați cu sentimentul amar că sacrificiul lor a fost în zadar. Nu putea să semneze președintele Federației Ruse un acord în care el nu este parte și în care el nu poate să influențeze înghețarea conflictului. Și uite, în acel acord care nu a terminat războiul, acest conflict este rămas înghețat prin acest acord. Uite, el are mai multe articole și în aceste articole este stipulată că este formată o zonă de securitate. În această zonă vor activa 3 contingente militare de pacificatori, așa ziși, dar cum poți să faci trupe de pacificatori din cei care au luptat? Pentru că sunt 3 contingente, militarii moldoveni, militarii ruși și așa ziși militari transnistreni. Sunt acum 15 posturi, la câteva dintre ele sunt toate 3 părți. Deci să ne imaginăm, cei care au tras în moldoveni acum stau împreună cu moldovenii la posturi pentru a păstra pacea pe Nistru. Zona de securitate, creată prin acordul din 21 iulie 1992, a funcționat mai mult ca un paravan diplomatic decât ca o soluție reală a războiului. În loc să restabilească integritatea teritorială a Republicii Moldova, aceasta a justificat prezența ilegală a trupelor ruse pe teritoriul țării noastre, sub pretextul pacificării, și a transformat conflictul armat într-unul înghețat, fără perspectivă clară de rezolvare. Puțin știu că pe malul stâng al râului Nistru, 7 localități au rămas sub administrația Chișinăului: Cocieri, Coșnița, Pohrebea, Molovata Nouă, Corjova, Doroțcaia și Pârâta. Adevărate enclave moldovenești izolate. Deși oficial aparțin Republicii Moldova, neoficial, oamenii de aici trăiesc cu frica și sub presiunea constantă a regimului de la Tiraspol, prin acces blocat la terenuri, presiuni, intimidări, controale abuzive și obstacole puse zilnic în calea activităților economice și sociale. Aceste sate sunt martori vii ai unei ocupații mascate, păstrându-și loialitatea față de Moldova, în ciuda decadelor de presiuni și amenințări. Cât pădurile ne dor, mai avem un viitor. Cât trecutul ține minte, mai există lucruri sfinte. Cât luceafărul răsare și în cer e sărbătoare și e pace pe pământ, mai există ceva sfânt. Cât dureane vor izvoare, ori în cântec ce dispare, cât există ceva sfânt, vom trăi pe acest pământ. Bună dimineața, duminică, când toată lumea aștepta să se sature de somn, noi am spus nu, ia hai cu noi într-o excursie. O excursie care este o parte dintr-un proiect mai mare, care se numește Noi nu uităm, noi dezvoltăm. Și această excursie are drept scop să adune un grup de oameni pe care să-i poarte pe malul stâng al râului Nistru și să le povestească istoria războiului de pe Nistru, dar și să le arate realitatea în care trăiesc oamenii acum, afacerile care se dezvoltă. Așa că noi astăzi avem o excursie și un autobuz plin de oameni care fac parte din comunitatea patronilor ca lumea, a patronilor redacției Zona de Securitate. Irina este aici și noi astăzi împreună cu Irina o să fim gazdele acestei excursii, vom povesti oamenilor despre război, despre realitate, iar în urma acestuia vom avea și o poveste pentru publicul larg. În zona de securitate n-a fost niciodată. Pentru că e complicat de trecut, chestii care te stresează într-un fel. Trecutul ăsta încolo te controlează, te pune să scrii niște chestii în niște formulare. În zona de securitate n-am mai fost. Să aflăm lucruri importante care de fapt nu le cunoaștem și să știm ce se întâmplă acolo de fapt. Vrem foarte tare să aflați mai multe istorii decât le cunoașteți despre războiul de pe Nistru, dar mai ales să simțiți ce impact are și la 30 ceva de ani distanță acest război asupra malului stâng, asupra vieții oamenilor de acolo, care în pofida acestui trecut istoric încă prezent, cresc copii, nu-și părăsesc locurile natale, fac familii, dezvoltă afaceri. Malul stâng al râului Nistru, dacă și mai rămâne al Republicii Moldova parțial, este doar datorită faptului că oamenii n-au plecat de acolo.
Deși atunci, în perioada războiului, asta s-a întâmplat. Părinții și-au scos copiii de acolo, i-au dus departe și nimeni nu mai dădea șanse ca acest mal să fie al Republicii Moldova. Pârâta este un sat din raionul Dubăsari și se află în zona de securitate, fiind supravegheat de posturi mixte de pacificatori. Deși este sub administrația deplină a Chișinăului, apropierea de linia de demarcație face ca localitatea să fie expusă permanent tensiunilor și provocărilor din partea Tiraspolului. Pârâta este cunoscută pentru implicarea locuitorilor săi în luptele din 1992, când voluntarii din sat au operat zona împotriva forțelor separatiste sprijinite de armata a 14-a rusă. Mă numesc Ștefan Cojocari, am 34 de ani, locuiesc în satul Pârâta, raionul Dubăsari. Am afaceri în domeniul apicol. Peste hotare am muncit 5 ani în Federația Rusă, orașul Sankt Petersburg, după care am decis să mă opresc acasă. Dacă vezi, albinuța aceea o aduce polen. O zburat cu polen, îi aduce acolo. În zona de securitate să ai o afacere, n-aș spune că e greu, dar nici ușor. Când am început să fac business-ul aici, pentru mine a fost o teamă, o frică, teama de instabilitate. Pentru că când am început să fac din 17-18, când am pornit cu primii stupi să ajung în Pârâta, eu am trecut numai peste necazuri. Tot timpul am fost la vamă oprit, a fost moment când am stat și 3-4 ore în vamă, până trebuia contabila nu-mi răspundea să-mi dea actele, care eu aveam copiile, dar ei vreau toate actele în original. Adică a fost o perioadă, cred că cam de un an, foarte grea. Incidente cu postul de pe Nistru chiar. Că am fost staționat, eram copilul mic, staționat și am luat la întrebări de unde mergem, ce facem, de unde ducem, de ce... Nu, așa, din senin. A fost greu. Aici aș vrea să spun ceva, dar să oprească camera. Uite, acesta este un nivel prim de umilință, de a trece și de a te comporta foarte umil când le treci, nu cumva să filmezi, nu cumva să te uiți urât la cei militari, nu cumva să îndrăznești să nu le vorbești în limba rusă, trebuie să vorbești doar în rusă cu ei. Dacă vorbești în limba română, este un semn de agresiune. Eu nu vreau să vorbesc limba rusă cu oameni care nu stimează țara în care trăiesc, nu mă stimează pe mine și nu stimează acest popor, care are o limbă frumoasă, care are o limbă extraordinară, dar ei trăiesc aici de o viață și nu vreau să o vorbească. În aceeași situație este și cu soldații de pe Nistru, care stau. Eu niciodată cu dânsi nu vorbesc în limba rusă, vorbesc în limba română. Le explic de sute de ori, aveți nevoie, chemați traducător. Voi sunteți la mine în țară, învățați limba mea. Eu când am plecat la voi, eu am învățat limba voastră, eu am vorbit cu ai voștri în limba voastră de stat. Respectiv, vă rog frumos, fiți buni și învățați limba noastră de stat dacă doriți să fiți la noi în țară. În sat sunt oameni extraordinari. În primul și în primul oamenii sunt foarte muncitori, dar din cauza războiului, oamenii au frică și ei mai degrabă vorbească în rusă, mai degrabă o să aplici capul, nu mai de teama ca să fie liniște, să nu mai fie gălăgii în regiune. Adică nu sunt mulți în sat care or sta cap sus sau adică ar face dar ce e lor până la urmă. Pentru că noi avem o limbă care noi trebuie să o vorbim. Noi avem careva libertăți. De ce nu pot să merg la Chișinău liber? Până nu de mult, de fiecare dată când mergea la Chișinău trebuia să merg la primărie să scoată acte că duce asedenți. Dacă nu știu, tot timpul mergea după acte la primărie de la una, de la alta, când ieșea, adică nu știu cum era tot timpul un control, o verificare mai aspră. Sunt mai multe nivele cumva de intimidare și umilință pentru moldoveni. Pentru că moldovenii în mare parte sunt ținta acestor umilințe. Mai întâi, posturile de așa zici pacificatori, unde în 2012, în prima zi a acelui an, a fost omorât pe podul de la Vadului Vodă tânărul Vadim Pisari, pentru că nu s-a conformat ordinelor unui soldat rus de a se opri și de a se legitima și de a întreține o discuție cu el. Din satul Pârâta, pentru localnicii de acolo, este și acum o tragedie care le-a schimbat puțin și mentalitatea.
i-a făcut să fie foarte atenți atunci când trec acel pod care este unica lor cale spre malul drept, unica lor puncte de legătură. Și oamenii din Părâta au fost marcați atât de mult de acest eveniment încât ei nu își mai doresc nimic altceva decât să fie pace, să nu se întâmple nimic cu aceste posturi, lăsați-le acolo, numai să nu ne omoare copiii. Și istoria cumva din tot o cunosc așa, din spus, din... Ideea... Știți cum sunt posturile de pe Nistru? În deosebi partea rusă. Ei sunt cladânși acasă. Ora tot le spate. Ora totul le spate. Și nu, adică, într-un fel nu poți să le spui nimic. Chiar nu, ei nu acceptă ca noi să le facem observații. Absolut. Nu știu dacă spun că la dânși acasă, dar mai ceva. Eu cred că la dânși acasă sunt mai cuminți. Regimul de la Tiraspol niciodată nu încetează să le amintească acelor oameni că ei sunt temporar sub administrația moldovenească. În hărțile din regiunea transnistreană, satele din stânga Nistrului, controlate acum de Chișinău, sunt parte a regiunii transnistrene, care temporar nu este controlată de ei. Adică una și mai grea, cred că sunt în jur de 3 kg. 2-3 kg de miere, cred că. Mă numesc Svetlana, am 58 de ani și locuiesc în satul Părâta, raionul Dubăsari. Avem o afacere de brutărie, care coacem pâine de casă, cu drojdie, colaci, fără drojdie pâine de casă. Facem plăcințele care ne bucură tot ca de casă, ca la mămica acasă, cum se spune. Nu ne-am întâlnit până ci cu nici o problemă care să avem ceva cu... Nu avem nici o problemă care să avem ceva să ne încurce nouă. Sătenii din sat, de acum parcă știți cum, nu vor să amintească, dar asta nu pot. Fiecare cu... Nu a fost atunci ce a fost, nu știu. Există o regulă pentru casele din stânga Nistrului, pentru rudele care vin din dreapta la ceremonii sau la anumite sărbări în stânga Nistrului. Înainte de a se așeza la masă, este regula. Nu vorbim despre politică, nu vorbim despre conflict, nu vorbim despre război. Federația Rusă a reușit să implanteze în mințile acestor oameni că mai bine să nu se opună, să nu se revolte și este acum paradoxal să privești în urmă cu cât curaj și-au apărat acești oameni casele, pământul și acum ei nu discută despre război, nu discută despre politică. Într-adevăr, facem tot posibilul cu copiii noștri să întoarcă acasă, să cele mari probleme și durere pentru un părinte, pentru tăți, ca să fie copii lângă noi, știu. Asta... ca locuitoare în această regiune, credeți că este necesară această reintegrare a malului stâng în tot ce se întâmplă pe malul drept? Pentru că permanent se discută că iată, malul stâng nu este integrat, malul stâng nu este integrat. Se pare important lucrul ăsta să se întâmple. Dar cum și să vă spun? Pentru ca economia să funcționeze mai bine, să nu fie atâtea posturi de control, oamenii să poată liber circula. Posturile, da, ar fi bine că într-adevăr să se mute, dar eu știu, asta e hotărârea la cuiva, nu știu la cui, dar sunt multe, se întâlnește lumea probleme de multe ori la vamă. De ce probleme întâlnesc aici? La noi lumea care e muncitoare. Așa. Fiecare au pe acasă seră diferite care cresc producții cu roșii, cu castraveți și asta de multe ori ceva le împiedica lor. Dar eu știu, de acum parcă s-au mai liniștită, știu. Mai liniștită un pic. Da, dar parcă nu cere atâtea pentru ca să duc încolo atât. Femeile de la dumneavoastră pe aici, din secția de producere, ele sunt tot din Părâta sau vin și din alte regiuni? Nu, și de alte părți aveam. Vin și din alte regiuni, da? Ele se bucură probabil că au un loc de muncă aici la dumneavoastră. Da, eu cred că da. Am avut și la Chișinău conduceri, am avut politicieni, partide care erau
loiale Federației Ruse. Ne amintim de foști președinți, cel mai recent caz Igor Dodon, care avea întâlniri la reședința de stat cu liderul separatist Vadim Krasnoselski și ei disputau de la egal la egal despre soarta Republicii Moldova. Uite, este un act de trădare pe care Procuratura Republicii Moldova nu l-a investigat niciodată și demonstrează că nu putea atunci statul Republica Moldova să își dorească să facă, să acționeze în interesul național al Republicii Moldova, din moment ce în fruntea țării era un personaj care nu reprezenta interesele acestei țări. Dorotskaya este practic la limită. Ea a fost la limită teritorială cumva și a fost și la limita între a merge de partea regimului separatist sau de a rămâne de partea Republicii Moldova. Totuși, oamenii au ales să rămână de partea Republicii Moldova. Dorotskaya a luptat foarte mult în primii ani de independență pentru a rămâne de partea Republicii Moldova, dar așa în timp s-a creat încât în Dorotskaya deja erau și anumite spirite separatiste, acțiuni de a trece de partea regimului. Mă numesc Constantinova Anastasia, am 22 de ani și locuiesc aici în satul Dorotskaya. Acum noi ne aflăm la Petale de Flori și Cafea, o florărie și patiserie din satul Dorotskaya. Această afacere a fost deschisă de Maria Constantinov, care este sora mea, și de asemenea aici, la crearea acestui loc au participat toată familia mea și în general oameni de aici, de la noi din sat. Scopul ei a fost să creeze în satul nostru natal un loc frumos și să dezvolte satul prin asta, să facă o cultură nouă aici la noi în sat. Toți oamenii iubesc acest loc, sunt în fiecare weekend aici. Primul an, sora mea credea că totuși poate nu o să meargă atât de bine florile în sat, dar începând cu sărbătorile de 8 martie, 1 septembrie, absolut toți oamenii au cumpărat flori, dar acum, în general, la fiecare ocazie cumpără flori. Oamenii cumva au prins o nouă cultură, mereu beau cafea și cumpără flori. Da. Surprins plăcută, foarte bine amenajat spațiu, cred că e bine gândit că și pentru copii și pentru maturi. Sincer, mi se pare incredibil. Nu m-am așteptat să văd așa ceva aici. Florăria e superbă, face față la toate florăriile care le-am văzut în Chișinău și chiar, cum ați zis și noastră, chiar o bucățică de metropolă, aproape aș zice, în Dorotskaya. Nu, e foarte surprinzător. Satul Pohrebea face parte din Coșnița, comuna care a fost martora unor lupte crâncene între forțele moldovenești, separatiști și armata a 14-a rusă. Războiul a lăsat în urma sa reale pericole, hectare întregi de terenuri agricole vii și livezi contaminate cu mine. Locuitorii din zonă păstrează vie amintirea sătenilor rămași fără picioare sau omorâți de minele ascunse în pământ. Abia în anul 2000 s-a încheiat cea mai amplă misiune de deminare. 49 de militari au acționat și au neutralizat peste 300 de obiecte explozive, însă efectele traumei au persistat. 10 de victime și vieți curmate. Mă numesc Nata Albot, am 46 de ani și dezvolt o afacere turistică pe malul stâng al râului Nistru, pe teritoriul Republicii Moldova. Este vorba despre pensiunea Doi Hulubași. Din păcate sau din fericire, eu cunoșteam foarte puține lucruri despre războiul de pe Nistru, despre zona de securitate, înainte ca să mă aventurez în această istorie cu pensiunea Doi Hulubași. Zic poate din fericire pentru că
Sper că istoria mea va inspira și mai mulți oameni să vrea să creadă în malul stâng al râului Nistru. Un mal care este pe nedrept, exploatat, ocupat de forțe străine, asupra căruia există un aer de ceva ce nu e al nostru, ceva ce este străin, ceva ce e periculos și mai bine nu te băga acolo. Ori noi avem datoria, generația asta a noastră care aduce schimbări, avem datoria să schimbăm aceste percepții și să îi facem pe ceilalți să înțeleagă regiunea transnistreană este Moldova, malul stâng este Moldova și noi avem datoria morală să apărăm și să păzim ceea ce este al nostru. Iar dezvoltând afaceri pe malul stâng, noi anume asta facem. Noi ne revendicăm țara care a fost pe nedrept atacată, ciopărțită, iar 11% din teritoriul ei în continuare sunt ocupate de armata rusească. Am ajuns în Pohrebia din întâmplare, la rugămintea de a organiza un festival pe malul satului Pohrebia, cu scopul de a promova această regiune, a o face mai vizibilă, pentru că regiunea are un potențial turistic foarte mare. Eu nu m-am născut aici, dar am ajuns din întâmplare, m-am îndrăgostit, am organizat festivalul Hodina și am decis să cumpăr aici o căsuță țărănească pe care să o restaurez aproape așa cum scrie la carte. Aceasta este casa veche, la care am încercat la maxim să păstrez autenticitatea. Oalele de pe acoperiș sunt oalele originale de la fabrica Purcel, fabrica de cărămidă Purcel. Ele au peste 100 de ani, dar câteva au avut de suferit când a fost schimbat acoperișul și au trebuit să le caut prin toată țara. De asta am deschis grupul Mă mut la țară, apropo, pe care vă invit, pentru că mi-am dat seama că dacă voi avea nevoie de tot felul de chestii pentru gospodărie, numai prin oameni le voi putea găsi. Conflictul de pe Nistru, de fapt, este un război, iar oamenii se tem de război, oamenii vor pace și atunci când există un pericol de război, iar oamenii prin tăcere pot să îl evite, ei asta aleg. Tăcere și nu deranja agresorul, că poate nu ți-a face nimic. De fapt, despre asta este situația actuală din stânga Nistrului. Oamenii din stânga Nistrului au pătimit foarte mult. Ei în continuare pătimesc. Tinerii nu prea-și văd viitorul aici. Caută să plece în alte locuri, țări, ca să se dezvolte, să-și crească bunăstarea materială. Ori zona asta este prea minunată ca să renunțăm la ea. Și tăcerea pe care aleg oamenii în cazul războiului de pe Nistru este doar pentru că ei foarte tare se îngrijorează pentru familiile lor, pentru casele lor. Noi nu trăim aici, iar ei trăiesc în asta permanent de peste 30 de ani. Noi nu suntem în locul lor, dar noi am putea, prin prezența, prin sprijinul, prin încurajările noastre, prin investițiile noastre, să le arătăm că ei nu sunt singuri. Suntem la punctul de control care separă satul Pohrebia de regiunea transnistreană. Este postul ilegal de control. Stăm aici deja, cât stăm? Vreo 15 minute, cred că. Așteptăm să ni se acorde atenție și, evident, așa un sentiment puternic de nedreptate. În mod normal, noi ar trebui pe aici să circulăm liber, dar pentru că niște vrăjmași și-au pus aici o barieră și creează cozi, noi trebuie să stăm și să așteptăm în timp ce mașinile cu numere de înmatriculare din regiunea transnistreană intră fără nicio coadă.
Eu sunt persoană non grata în stânga Nistrului. Zona de Securitate ca redacție este considerată o organizație care subminează suveranitatea și independența și securitatea pretinsei Republici Moldovenești Nistrene. De aceea, traseul meu în expediția pe care am avut-o în Zona de Securitate s-a încheiat până la Pohrebea. Nu cred că dacă eram și eu în autocar cu voi, am fi putut continua traseul nostru. Noi avem 8 poduri peste Nistru. Doar unul dintre ele este parțial liber. În rest, toate podurile care ne leagă de malul stâng al Nistrului sunt controlate de regimul separatist de la Tiraspol. Eu dețin aici un document foarte important. Fără el nu puteți intra în regiunea transnistreană, se numește Migraționная Carta și absurdul situației este că noi, cetățenii Republicii Moldova, ca să ajungem în satele care se află sub jurisdicția constituțională a Republicii Moldova, cum ar fi Molovata Nouă, trebuie să trecem un punct de control al separatiștilor care ne permit nouă, ei ne permit nouă, cu acest document, să traversăm teritoriul regiunii transnistrene. E ca și cum ai avea un vecin care a hotărât că de aici încolo, așa, din senin, lui îi place teritoriul tău și tu, ca să ajungi la el, îți pune așa un fotar și plătești dijmă ca să treci dincolo. Bine, documentul este gratuit, dar însăși faptul că trebuie să stăm în coadă, trebuie să ne simțim stresați, o să ne lase, nu o să ne lase, adresează tot felul de întrebări dubioase. Toate lucrurile astea au un efect psihologic de suprimare asupra ta și nu e deloc plăcut. Să știi că în țara ta există așa un abuz. Acesta este un abuz. Aceste sate, Molovata Nouă, Cocieri, Corjova, ei sunt practic impuși să treacă aceste umilințe de a prezenta acte, de a sta în rânduri pentru a ajunge acasă, de a se legitima unor structuri ilegale zilnic. Au un singur scop, să creeze presiune psihologică ca să-i facă pe oameni să se deconecteze emoțional de malul stâng, să nu le mai pese, să nu fie al lor. Și când omul se deconectează, când are frică și insecuritate, e foarte ușor să dezbini și să cucerești. Stând în acel post ilegal, cred că în primul rând am simțit înțelegerea că toată această situație creată de oameni, pentru că cred că acel om, așa zisul vameș, avea maxim, 25 de ani, în jur de 20 de ani și e o întruchipare a tot regimului separatist, însă totul se face, cum se spune, on ground, oameni versus oameni și e ceva care cred că trebuie să rezolvăm la nivel de oameni. Am simțit frică, m-am uitat dacă are arme persoana care a trecut pe lângă noi. Mi-am amintit de cazul despre care voiați să vorbiți, despre băiatul care a fost împușcat și tot m-au trecut fiorii. Niște emoții ciudate să le simți în propria țară. O ciudă și un sentiment așa neplăcut. Simt că noi oamenii tot s-o trebuie ceva să facem, adică să ne spunem părerile, să nu tăcem, să nu dăm din cap. Eu sunt originară de acolo și pentru mine este o obișnuință. Probabil este unul din scopuri să fii obișnuit că ai vamă și ai un impediment și trebuie orice să declari. Și tot timpul te gândești să iei un produs sau să nu iei un produs ca să nu ai probleme la acest tema. Ce obișnuință au devenit oamenii care stau cu automat pe umăr pentru noi, că noi nu avem niciun sentiment absolut față de ei. În 2020, când a fost pandemia, oamenii de acolo au fost capturați, adică era interdicție de a intra și de a ieși, trebuia să suni la un operștab pe lor. Pentru asta este? Da. Și aveai nevoie să ceri voie, să-ți permit permisiunea, după date pe telefon, ca să poți intra și ieși din regiunea transnistreană. Și în momentul când bunica mea a decedat la Chișinău, a fost nevoie de o zi întreagă de sunat până așteptam. Tata a văzut că nu, e imposibil să treci vama, să vorbești cu cineva și a așteptat ora 5 ca să schimbi personalul de acolo. Și ne-au permis pe 48 de ore, 10 persoane fost decedat. Atât. În timpul pandemiei, autoritățile separatiste, din capul lor, fără să coordoneze cu nimeni, au mai instalat niște puncte de control suplimentare doar pentru a îngreuna și mai mult viața oamenilor de aici. Cei care suferă foarte mult sunt agricultorii, pentru că ei, având pământuri și vrând să-și colecteze roada și să o ducă pe malul drept,
au mereu probleme cu autoritățile separatiste care le pun bețe în roate și nu le permit liber să circule cu marfa lor. Eu foarte tare vă recomand într-un weekend să încercați feribotul. Feribotul are un orar fix, trebuie să reușiți la timp, să consultați orarul, să veniți măcar cu 15-20 de minute înainte. Deci feribotul în momentul acesta rămâne singura cale de acces pe malul stâng fără a traversa puncte de control. În 1988, la Molovata a fost lansată linia de transport cu bacul pe Nistru. Autoritățile au considerat atunci că un pod peste Nistru ar fi prea scump de construit. După războiul din 1992, acest bac a devenit singura cale pentru localnici de a ajunge pe celălalt mal al Nistrului fără să treacă prin punctele de control separatiste. Transportul cu bacul este gratuit. Astăzi, feribotul circulă din 2 în 2 ore, de la ora 7 dimineața până la ora 19. Oamenii își planifică ziua după orarul bacului. Echipa noastră a simțit pe propria piele ce înseamnă asta. Deși am ajuns cu 15 minute înainte de cursa de la ora 14, din cauza numărului mare de mașini venite la bac, am fost nevoiți să rămânem pe mal încă 2 ore până la următoarea rută. La ora actuală, singura cale terestră de acces spre Molovata este doar prin punctele ilegale de control instalate de separatiști. Echipele de jurnaliști nu pot circula liber prin ele, oricând există riscul reținerii ilegale, confiscării sau deteriorării echipamentelor de filmare. Statul Republica Moldova a ales să plătească, să-și asume aceste cheltuieli pentru funcționalitatea acestui feribot, pentru că nu este impotent să rezolve problema liberei circulații definitiv. Este un punct foarte sensibil ce ține de libertatea de circulație. Oamenii, dacă au pierdut acest feribot, acest bac, cum se mai spune în regiune, ei trebuie să aștepte următorul. Și dacă l-au pierdut și pe ultimul, trebuie să rămână undeva pe malul stâng al Nistrului, să doarmă la cineva, dacă nu ai la cine, pur și simplu aștepți toată noaptea, dacă tu nu poți să traversezi din vari motive posturile ilegale. Molovata Nouă, la fel ca satul Cocieri, este izolată de restul țării. Singura cale de întoarcere acasă, fără controlul separatiștilor, rămâne feribotul. În timpul războiului, bacul a fost ținta armatei a 14-a rusești, chiar și atunci când evacua femei, copii, bătrâni și răniți. Până astăzi nu se cunoaște numărul victimelor care au murit în timpul bombardamentelor de pe Nistru. Dezi dimineață, undeva la ora 4 și început oamenii a ridica copiii, teți și să fugă în partea opusă de Nistru. Și în timpul ăsta au început a bate din tancuri. Acolo la Molovata au început a trece bacuri cu autobuse, și-au nimerit de dimineață într-un autobuz, unde erau femei, copii, o panică foarte mare era. Da, au fost oameni și copii răniți. Am fost pe urmă deportați. Greu atunci am trecut Nistru. Pe la bac, nu că toată vremea bombardau. Foarte multe persoane au decedat aici, dar tata ne-a dus pe alt cale la Struguraș, nu știu dacă știți, în Vila Dorlă mai încolo. Este unde cu barca noaptea ne-au trecut. Era foarte greu. Mulți s-au pierdut atunci viața și noi ne ducem și trecem la Sinterim, că la noi Sinterim în deal, în sus, încolo. Și mergem și de ce cu mortul, dar de ce bombardat. Asta a fost era periculos. Bine ați venit la atelierul Pino! Mă numesc Alexei Maxim, sunt din Molovata Nouă, raionul Dubăsari. Sunt dintr-o generație de lemnari, a 4-a generație, cred că. Am preluat o afacere de la tatăl meu de lemnari și de 13 ani facem jucării din lemn. Jucăriile noastre sunt făcute 100% din așa bușteni, da? E lemn de foc, tot e 100% lemn de foc. Noi nu cumpărăm lemn de undeva din oraș, tot lemnul nostru luăm de la vecini de pe sat, am prieteni care aduce lemn din pădure și noi mergem și îl alegem
și din dânsul facem jucării. Este greu să faci o afacere în partea stângă a Nistrului, dar noi, necătând la toate, mergem încet ușor, cu pas mic înainte. Cel mai mare asta e cu vama, da? Suntem din satul Molovata Nouă și cu cer, toată vremea e problema să duci marfa, să aduci marfă, dar încet ușor trebuie să mergem sau pe bac, dar cu marfă numai pe bac, din Transnistria nici cum, dar, o spun, e greu, dar mergem înainte. Eu am ajuns la PIN în 2020, pe timpul pandemiei, atunci când l-am telefonat, fiind într-o prietenie cu Maxim, l-am telefonat să văd cum îi merg lucrurile. Știam că el vinde jucăriile lui doar la târguri. Și el mi-a spus atunci că, uite, nu mai am unde vinde, nu mai văd rostul la activitatea mea, eu cred că voi pleca și mă uit acum la ofertele în Israel. Și zic, nu poți pleca, un om, știam cât de talentat este și zic, nu poți pleca, un om atât de talentat. Și atunci mi-a venit cumva ideea, hai să legăm un parteneriat și eu am să te asigur cu vânzarea pe online. Pentru că văd cât de greu le este afacerilor de aici să se dezvolte. Deci nu e o afacere peste Nistru, este cu totul alte tipuri de probleme are decât una normală din altă parte a Moldovei. Deci de 10 ori mai multe. Trecere vamală, impedimente de a trece când vrei, cum vrei și cu câtă marfă vrei. Și multe alte chestii care ne îngreunează dezvoltarea. Chiar și acum cu turiștii. Și noi avem situații când turiștii nu le permite la vamă să treacă, sau ei nu vor cu paromul să vină, sau nu se simt în siguranță în zona asta. Deci impedimente sunt mai multe aici decât în altă parte a Moldovei. Și a fost primul pas, am zis, hai să aplicăm la granturi. Astăzi avem 7 granturi luate, majoritatea fiind din fonduri europene. Lucrurile se schimbă în ultimii ani, deși în tot acest timp de când este zona de securitate, practic, au existat fonduri pentru aceste localități, un fond de reintegrare de la guvernul de la Chișinău, care în tot acest timp, an de an, se ofereau 15 milioane de lei. Anul acesta sunt oferiți 25 de milioane de lei pentru a investi în aceste localități, ca ele să arate mai bine decât localitățile controlate de regimul separatist, ca ele să se dezvolte, ca oamenii să nu plece din aceste sate, pentru că un sat lăsat pustiu este un sat predat regimului de la Tiraspol. A rupt o bucată din inimă, că nu poți treci liber sau, nu știu, este ura asta, că da, suntem aici un popor, nu, până la urmă. Dar sunt băsari, 10 km și te duci acolo și acolo nașa, vașa, asta nu-mi place deloc. Că trebuie să fim un popor, o lume împreună. Înțeleg poate pe mulți care lucrează acolo. Nu lucrează, tu te duci, faci bani. Bun, vin, dar totuși ține cu țara ta, unde tu ești născut. Deseori mă întâlnesc chiar cu băieți care au luptat pentru Moldova atunci. Nu mă crede. Și tot una sunt cu dânsi. Chiar, nu știu, lumea cred că s-a uitat. Nu mai vrea să vorbească despre asta. Da, sunt multe amintiri rele, dar, nu știu, dar serios e că aici, nu știu. Nici nu vorbim de asta. Oamenii din zona de securitate sunt prizonieri acestei situații, acestei zone, acestui conflict, acestui război înghețat, pentru că el nu a fost soluționat, de aceea și sunt prizonieri acestei situații și lipsei unui statut în general pentru regiunea transnistreană. Nu trebuie să-i blamăm, pentru că ei sunt profund proruși, spălați la creier uneori de propaganda rusă. Uneori, dacă te uiți din punct de vedere geografic la unele localități, ele practic sunt într-un triunghi al Bermudelor, în care este la vest post, la sud, la nord, la est post. Deci, ei sunt în situația dată pentru că au fost lăsați de statul Republica Moldova în această stare post-conflict și nu s-au făcut practic prea multe pentru ei, pentru simpli locuitori care și-au păstrat acolo casele, pentru antreprenorii care încearcă să dezvolte aceste zone, pentru că ele sunt din punct de vedere turistic cu un potențial enorm, însă cum să aduci acolo turiști când știi că
trebuie să treacă posturi legale, fie trebuie să treacă într-un anumit interval feribotul de la Molovata, fie trebuie să aibă toate actele în regulă, nu cumva să fie activiști civici și activiști pentru drepturile omului. Și foarte complicat. Tu mai bine alegi să mergi în altă parte decât să treci prin această umilință. Nu, cum a spus tata, la dânsul așa de tare sunt fipt rădăcinile și la mine tot așa, eu nu pot să plec aici. De multe ori am vrut să plec și peste hotare și nu, să aici. Chiar și mergând, da, 60 de km până la Chișinău, eu n-am răbdare să vin acasă, la aer curat, la Nistru, la stincile astea noastre din zonă, la liniște. Mă numesc Victoria, sunt născută în localitatea Molovata Nouă, am 43 de ani. Dezvolt o pensiune în aceeași localitate, Molovata Nouă, care se numește Vila Dorului. Această pensiune a fost lăsată în paragină de câțiva ani și nimeni nu dorea să riște să facă o investiție în stânga Nistrului. Am avut eu curajul să o fac. Să deții o afacere în zona de securitate este foarte dificil din câteva puncte de vedere. Deplasarea, și suntem limitați în a transporta produsele alimentare prin zona transnistreană. Ce ține de trecerea pe la frontieră este mult mai dificilă comparativ cu partea dreaptă. De ce? Pentru că noi avem o careva cantitate de produse permisă să trecem. Ca exemplu, ceea ce ține de ulei, zahăr, doar câte 5 kg. O parte din clienții noștri refuză să fac booking în hotelul nostru, aflându-ne în partea stângă, având frica de zona transnistreană. Totodată, războiul din Ucraina și mai tare îi sperie pe clienții noștri să treacă în partea stângă. Noi i-am lăsat pe acești oameni față în față cu aceste posturi, cu acești militari, cu un regim separatist și este de datoria noastră să reparăm această greșeală și să nu-i lăsăm singuri. Astăzi merg acasă cu o paletă destul de largă de emoții. Am fost impresionată de antreprenorii pe care i-am vizitat și cu câtă dragoste au povestit despre tot ceea ce fac. Mi-a fost cumva un dureros sau trist să aud ceea ce ne-a împărtășit domnul de la Prisacă de provocările prin care el a trecut inițial când a început afacerea. După care, de obicei, când trec hotarul în regiunea transnistreană, tot timpul așa, e un soi de tristețe, că de parcă suntem o țară, dar trebuie să stau la coadă. Cred că e un mix, o tapiserie foarte complex așa și un pic de bucurie și descoperire plăcută a locurilor frumoase care sunt în Moldova, oamenilor frumoși, dar și un pic de frustrare amestecat în tot asta pentru nedreptățile care sunt aici, în regiunea transnistreană a Republicii Moldova. Un pic de speranță pentru rezolvarea conflictului. Eu am aflat că am trăit mereu în zona de securitate, sunt din Vadul Vodă și nu am știut. Cumva au apărut foarte multe întrebări care nu știu de ce până acum nu au apărut. Nu am știut atât de mult despre războiul de pe Nistru. Nici părinții mei, sincer, că i-am întrebat câteva zile înainte ce știu ei, ce informații o dețin ei, trăind în Vadul Vodă, și pot să spun că ei știu foarte puțin. În acest documentar trebuiau să apară și alte chipuri și alte istorii. Dar frica în regiune este mare. Intimidările sunt reale. Oamenii se simt abandonați de statul lor și discută în șoaptă sau evită orice discuții despre război și regimul de la Tiraspol. Mulți s-au împăcat cu teroarea și aleg pacea, chiar dacă în adâncul sufletului știu că nu o vor avea atâta timp cât o armată străină va rămâne pe meleagurile lor natale. Mulți au refuzat să se filmeze, de teamă că orice cuvânt rostit despre regimul de la Tiraspol ar putea aduce o interdicție de trecere sau chiar închisoare. În regiunea transnistreană, simpla pronunțare a cuvântului Transnistria este considerată o manifestare a nazismului și este pedepsită. Și totuși, în ciuda umilințelor și nedreptăților, oamenii continuă să trăiască în zona de securitate, sperând că într-o bună zi, satele lor natale
vor fi eliberate de jugul rusesc, iar în locul fricii și insecurității va veni liniște și prosperare, iar moldovenii nu-i vor mai întreba dacă trebuie pașaport ca să poată ajunge pe teritoriile ce aparțin Republicii Moldova. Până va veni acea zi, de peste 30 de ani încoace, oamenii din zona de securitate își cresc copiii, își îngrijesc gospodăriile, își protejează casele moștenite de la părinți și dezvoltă afaceri. Aceasta este poate cea mai mare dovadă de dragoste față de locurile natale. Cât ei rămân aici și rezistă, toată Moldova rezistă. Important e să nu uităm răul care ni s-a făcut, să nu cedăm ce e al nostru și să continuăm să dezvoltăm. Și-așa-mi vine câteodată dorule, și-așa-mi vine câteodată să dau cu cuțitul în piatră, să dau cu cuțitul în piatră dorule. Din piatră să iasă foc, din piatră să iasă foc, măi dorule. Din piatră să iasă foc, din piatră să iasă dacă în viață n-am noroc, dacă în viață n-am noroc, dacă în viață n-am noroc, măi dorule. Când s-a împărțit norocul, când s-a împărțit norocul, măi dorule. Când s-a împărțit norocul, fost am eu dus la lucru, fost am eu dus la lucru, fost am eu dus la lucru, măi dorule. Și la toți le-a dat și la toți le-a dat cu carul dorule. Și la toți le-a dat numai mie cu paharul, numai mie cu paharul, numai mie cu paharul dorule. Nici acela n-a fost plin, nici acela n-a fost plin, măi dorule. Nici acela n-a fost plin, jumătate-o fost venit, jumătate-o fost venit, măi dorule. Nici acela nu a fost ras, nici acela n-a fost ras, măi dorule. Nici acela n-a fost jumătate a fost năcaz. Jumătate-o fost năcaz. Hai să încercăm să gândim împreună. Așa, 2 minute. Înalte cerul și senin, înalte cerul și senin, măi dorul. Acum putem. Înalte cerul și senin, înalte cerul și senin. De-a mea parte norii vin, de-a mea parte norii vin, de-a mea parte norii vin. Cântați, cântați!